Elena, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cum găsești acest spațiu? Acum e liniștit. Mhm. Număr de la 1 Echilibrat. la 3. Iar la 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil și mergem într-un spațiu prielnic pentru sesiunea de investigație de astăzi. 1, 2 și 3. În sesiunea de astăzi vom investiga simbolul adevărat al crucii, așa, De unde număr, greutatea asta pe piept? număr de la 1 la 3, iar la 3 îmi răspunzi la întrebarea: cine a fost primul ferar care a făurit crucea, nu ca pe o figură geometrică, ci ca pe un instrument de fixare a durerii, și ce esență a introdus în metalul rece? 1, 2 și 3. Primul instrument de cruce n-a fost crucificarea. Prinsă în cuie. Eu văd fier încins, sub formă de cruce arzând și crucificați arși pe cruce. Pe crucea încinsă. Da, e tot în zona Asiei, dar într-o civilizație mai veche, înainte de Solomon. Asta a fost obicei preluat, dar nu cum era înainte. Instrumentele de tortură dinainte erau mult mai agresive. Crucificarea s-a urmărit ca o moarte lentă și o suferință și o cu ele și o rugăminte. Primul instrument, da, în, da, tot aici în zona, dar e mult mai veche, civilizația. A cui a fost ideea? S-a venit cu ea din lumile inferioare și din alte civilizații. Mie vine că s-a venit din Betelgeuse cu forma asta de agresivitate.
și se ardeau direct. Crucea era jos, era plată de fier și se ardea pe ea. Era prins de mâini, picioare și cap. Care este frecvența reală a crucii înainte ca pe ea să fie suprapusă imaginea răstignirii? Frecvența reală văd o vibrație foarte înaltă de coborârea sufletului, de ființelor, ca un portal de lumină și este și coborârea de sus și experimentarea pe orizontală. De fapt, asta este vibrația originală din sursă, dar nu e ca un simbol. Și în prima fază, pe portalurile astea și pe orizontală experimentarea și astea, să văd că se unesc două energii de lumină cu două energii, una de lumină și asta de întuneric. În momentul când pe simbolurile astea, pe vibrația de lumină, se unește cu vibrația de întuneric și asta a făcut-o, văd în spate, prima dată a făcut-o Zeus. Și aici a adus-o, a schimbat crucea, era invers, fiindcă se cobora de sus portalul și se cobora în luminile joase. Când a pus-o invers, s-a unit, văd imaginea unită, s-a inversat și atunci portalul s-a făcut din întuneric și a urcat. Și pe vibrația asta, pe semnul ăsta, vertical și orizontal, s-au făcut sunt portalul și din lumină și din întuneric și se combină energiile. Și ușor, ușor, văd că s-a coborât la simbol. Prima dată văd simbolul nu adevărat al crucii. L-au făcut draconienii. E simbolul al crucii ăsta care la vârf nu este dreaptă. La vârf are semioval, reprezintă capul. Ancu, Ancul, da. Și aici văd că reprezintă capul. Și asta e simbolul omului. Aici. Și asta a făcut-o draconienii să însemne ființele umane în alte civilizații, după aia Anunnaki. Și simbolul s-a adus Ancu. Și după aceea că văd că și în lumile astea din Orion și din Safon, văd că văd imagini că sunt foarte agresive
umanii sunt răstigniți pe forma asta și se pune capul în semirotundul ăsta și sunt răstigniți jos. Și în mai multe forme sunt și pe fier și tot așa bătute ca și în cuie, manoizii, care sunt aduși, sacrificați și cei care se opun sistemelor. Deci nu este de pe Terra. Barele orizontale are careva legătură cu femininul și masculinul? Are de energia care urcă și energia care se manifestă. Aș putea spune că într-o formă sau alta, că este o energie care cea care se manifestă pe orizontal este energia creatoare și cea care transcende mai sus, mai jos, în funcție de conștientizare. Vorbește ce e acum, nu ce a fost înainte. Centurionul sau călăul purta crucea pe corp ca pe un talisman. Împotriva cărei forțe anume îl proteja? Împotriva furiei victimei sau a conștiinței? Aici deja e o altă informație diferită. Centurionul sunt cei care au simbolul ancului și sunt jumătate umani, jumătate animale, văd. Și pe ei au pus să sacrifice umanii, că sunt hibrizi și erau folosiți de draconieni. Eu imaginile astea le văd. Și denumirea a venit din imaginile originale, sunt oameni cu trăsăturile lor și fizice și psihice și au venit cu informația asta ca și călăi pe sacrificarea crucii. Erau deja programați, da? Da, au venit programați. În momentul execuției, când călăul atingea crucea, ce hormon domina în sângele lui? Adrenalina vânătorului sau endorfina preotului? În cei sacrificați. În cei sacrificați? Nu, în călău, acel care executa. Încă lău era entitate. E în toată regula entitate. Și el sacrifică tocmai pentru energie, pentru adeneu. Energia sângelui este lumină. Adenocrom, văd. Și mai este prinderea sufletului. Sunt mai multe și sunt nu e preot, e vorba de sacrificiu, nu e agresivitatea. Cei care fac, îmi vine cuvântul, crime, omoară cu sânge rece.
N-au sentimente, n-au... Știu pentru ceea ce fac. Și în fizic și în ezoteric. Fiindcă entitate în toată regula. O să mai pui o dată întrebarea. Mhm. În momentul execuției, când călăul atingea crucea, ce hormon domina în sângele lui? Adrenalina vânătorului sau endorfina preotului? Nu, nu. E ca și cum se, se curenta. Deci, efectiv, se curenta și veni și că e un sistem de descărcare. Că și în entitate se activează dorința, plăcerea aia Plăcerea. de hrană, de Endorfin, da? da, și endorfină și vânător. Și Adică, adrenalină. da, sunt amândouă, fiindcă e plăcerea hranei dulce și dacă nu vânează și nu sacrifică, nu are ce mânca, ce-i place. Și nu simte emoție, empatia, simte doar plăcerea ce îi place să mănânce hrană și să dea mai departe și că coboară prin simbolul ăsta al crucii, coboară, văd că coboară mai multe entități. Deci, la fiecare pe cine sacrifică, coboară altă entitate în corpul respectiv. Prea puțin e o entitate liniară, fiindcă coboară să se hrănească. De aia se activează foarte tare și hormonul care plăcerii de a mânca și adrenalina Mm. sacrificiului. Și nu Mm. este empatie, fiindcă nu are vibrația iubirii. Doar se Nu are de hrăni. unde să o Da, aibă. Nu e da, vibrația care îl caracterizează. da. Dar scrie aura călăului, profesionalist din Roma. Ce reprezintă? Păi n-are aur. Nu are aur. Nu are aură. E închis tot. Nu are nicio aură. Din când se activează entitatea, e forma, e forma entității în ezoteric. Eu nu văd aură la el. La Văd doar Vic, ca un corp activat artificial, un cum s-ar zice, biorobot. curentat, da, da, biorobot curentat, cum s-ar zice, biorobot. Da, ai dreptate cuvântul. Erau sacrificați doar umani, cei care E, dispuneau de suflet. uh, da, fiindcă nu sacrifică, atunci nu dispuneau foarte mult de clone, carcase și astea prea mult să le aducă la comandă și nu-și permiteau. Și în special sufletele nu erau de acord și le ocheau, adică le vedeau lumina din ele și puneau ochii pe ele, ca entitate puneau ochii pe ele și le aducea cum s-ar zice, la stâlpul sacrificiului. Ce pact încheia călău atunci când își punea pentru prima dată la gât semnul crucii? Nu, că îl punea să coboare entitatea în corp, să-și ia energia, hrana. Era adunată energie? Păi, era, fiindcă e ca un
cum îi zice, ca un, cum se zice, mecanism care puteau al corpului, care puteau să coboare entitățile, activa cumva într-o formă sau alta electric corpul, să primească entitatea. Și bineînțeles că era numele draconienilor, aici sunt draconienii, în toată regula. De ce pentru execuție a fost ales lemnul, un material viu? Nu, lemnul era la dispoziție. Era, era mai accesibil. Era accesibil, ușor de lucrat și se lucra ușor cu el. Interacționa cumva sufletul copacului cu acelui care era sacrificat. Mm, Interacționa cu totul, că e, de fapt, locul respectiv. E portal și tot ce era viu se producea ca o vibrație negativă în rezonanță, prin lemn. Că era înfipt, îl văd înfipt în pământ și toată vibrația aia, a durității, a negativității și e format portal. De sus până jos, că deasupra e navă când coborau entitățile. Prin activa mecanismul ăsta al crucifixului. Și se producea o rezonanță de vibrație joasă prin lemn, ca undele se întindeau pe toată Terra. Era o legătură dintre lemnul care era folosit la cruce cu aceilalți copaci din păduri. Mm, Da și nu. E vorba de vibrația care se transmitea prin tot. Și o primeau numai copaci și plantele și tot ce era viu. Tot ce era viu. Fiindcă sacrificiile, durerile și vibrația joasă a unui suflet care transmite și impregnează ca informație în tot ce este viu. Pe cupolile bisericilor sunt, crucile de pe cupola bisericilor sunt identice energetic cu crucile de la gâtul călăilor romani. Nu sunt, aș putea să zic că sunt identice, dar nu sunt în funcție pe, sunt diferențe, că e vorba de entități care le guvernează. Meca, uh, Mecanismul ăsta și metalele și astea sunt diferite în partea asta a Europei unde se făceau crucificările la roman, draconieni și astea, și în partea asta la reptilieni, reptilieni și reptilieni. Și sunt în două forme un pic mai diferite. Dar amândouă sunt mecanisme în momentul când nu se mai fac sacrificii așa de dure, dar se activează mecanismul ăsta și coboară entitățile pe portal și se hrănesc cu altă formă, cu energia rugăciunilor. Acum
tot un fel de sacrificiu, dar dat mai frumos. În ce moment a Da, avut loc substituirea? Cine era acea figură din întuneric care a șoptit omenirii, sărută unealta crimii și vei fi mântuit? astea sunt mult mai vechi informațiile. Ceea ce știe omenirea este de acum. Din veacul ăsta, că de ea vechi a început de la veacul 1 să schimbe informația, dar eu le văd mult mai vechi. Erau obligați să-și îmbrățișeze unealta de sacrificiu. Și spunea că vei fi liber, adică prin sacrificiu vei fi liber. Și le văd mult mai vechi la civilizațiile dinaintea, din Asia și din Europa, la ăștia, la romani. La romani, la asiatici care au venit în Europa. Romanii, de fapt, au luat-o de la asiatici care au venit pe mare și au ocupat Europa. Mult mai mult. Și de aici s-a preluat. Din Asia s-a preluat formele astea de sacrificiu tot de la ei. Și îi puneau să-și îmbrățișeze obiectul de tortură, să-l sărute ca să fie liberi. Să-și venereze Da, unealta da, crimii. da, era ca o obligație de a ști sacrificiu suprem și transforme african în abnegație. Dar de fapt era o frică care, eu văd că e o frică care se transforma în spaimă. În momentul când o ia în brațe, se transformă într-o spaimă supremă și ca și cum se dezlipește sufletul de corp. Și aici e ca o pierdere de conștientizare. Sacrificiul de sine, pierdere de conștientizare. Crucea funcționa ca un transformator inversat. Da, Unde energia speranței și a credinței urcă la cer, iar jos coboară energia vinovăției și a descompunerii. da, speranța văd că este în gol. Deci o energie care merge în gol și tot în jos se duce. Că um, e ca o nenorocire. Tot în gol, jos. Se ridică în sus și tot în minus merge sau se ridică către, către nave. O energie care e culeasă în sus, dar vibrația tot în jos merge, tot negativă e, ca o nenorocire. Deci e chestia că tot speri și nu faci nimic, că se va întâmpla ceva. E ca o așteptare la nesfârșit. Asta s-a pus ca speranța, s-a pus ca uh, un program de a nu face acțiune și a aștepta. Și aștept să întâmple ceva, nu să faci tu ca să se întâmple. Și atunci, stând în energia asta a fricii, vinovăției, cu speranța, rămâi într-o energie liniară și se produce tot mai mult, că nu se întâmplă nimic,
vinovăție, frustrare și frică. Ce răstignește de fapt crucea de pe pieptul credinciosului? Centru său laringean, vișutca, nepermițându-i să spună adevărul, sau centrul inimii, blocând iubirea cu frică. Blochează tot. Blochează, în primul rând, e un mecanism care blochează circulația energiilor. De la, fiindcă e conceput tot pe toți centrii energetici și de mecanismul ăsta. Și e un simbol. Tot blochează. Și în funcție, la unii blochează, la cei care o fac deschide centrul și se mănâncă energie. Cei care o poartă rămân blocați și simbolul depinde unde este, că sunt mai multe astea ramuri în religie, se știe cui aparține fiecare și în momentul când își fac semnul crucii, se deschide și să mănâncă energie către entitatea respectivă. Dar aici e ca un sigil pus pe toate ceacrele și e strict sub entității respective, sub Iahve, sub um, Bahmopet, sub Satan, sub diferite cruci, unele sunt mai mari, unele sunt mai... Asta mare e al lui Satan. Asta înflorită cu multe e al lui Bahmopet și asta așa simplă și cu floricele e a lui Iahve. Deci fiecare își cunosc că face parte tot din simbolul complex al tuturor simbolurilor masonice. Și ele sunt sigilii pe fiecare spirit și nu dau voie să se manifeste, deci energia e ca și cum rămâne a lor. Asta rămâne ca o barieră în momentul când se ridică conștiința. Dacă unul dintre suflete sau o parte subliminală începe să te trezească, să devină conștientă, asta e ca o barieră. Îi rămâne că dă alarma entității și de aia începe să aibă probleme uh, partea subliminală în corp. Este purtarea crucii la gât un act de consimțământ voluntar la conectare la egregorul permisiunii de a suferi? Da, da. De a suferi, de a rămâne în obediență, de a fi sub egida unor entități. Sunt egregoare foarte mari. Fiecare își împart prada. E egregor comun, dar fiecare are un egregorul ăsta foarte mare și au egregoarele lor separate în egregor și își împart, cum să zice, prada și energia. Energia. Unde se duce energia sărutării crucii? E amintirea. De a îmbrățișa. Deci, toate sufletele care și-au simbolul crucii sunt toți. Îi văd sacrificați, venim pe rând sacrificați și ca și cum prin sărut
rămân cu energia aia. Îs- Li se le rămâne vibrația prim, primii crucificări, că și să-și îmbrățișeze obiectul de tortură, ca să accepte. Și frica de a nu mai fi sacrificați, mai văd că mai este. Rămâne sub simbolul ăsta, e ca și cum senzația că că îi protejează cineva și nu vor mai fi sacrificați. Este adevărat că semnul cruce este un gest pe care sigilează aura în cruciș? Păi, ce-am spus, toate chakrele și toate, și Mhm. subentitate și în funcție și de ce sigilează, dar în momentul când îl fac în timpul rugăciunii, sparg. Deci, deci când o poartă, deci când o poartă, este și sigilul care se cunosc fiecare sub ce entitate este și sigilează tot. Și când se duc și fac ritual, se duc și fac rituale și își fac semnul crucii, se desface, sparge în patru și explodează energia asta de lumină care se duce direct la entitate prin portalul și al bisericii sau se formează mici portale și se duc direct către entitate. Că văd și crucile din casă și care le au prin case și asta la biserică care merge prin dispozitivul ăsta al crucii către de adunare de energie. Deci când se face semnul crucii la ritual, se dă drum, se sparge, se desface sub semn și se duce energia. Când se poartă, e ca și cum sigilează totul. Dacă Hristos a fost răstignit, de ce oamenii se închină cruce și nu Petri care a rostogolit mormântul sau căvocul gol? Cui convine accentul pe momentul durerii maxime? E vorba de vinovăție și de păcat. Și, și ori la una, ori la alta, văd că sub aceeași, fiindcă nu toți sunt pe crucificare, chiar în momentul crucificării. Toate um, formele astea de separare care sunt așa zis sectele. Eu văd astea mari. Ortodoxia și catolicism, ei sunt pe sacrificiu și pe energia vinovăției foarte mari. Alte sunt sub altfel de entități și merg pe momentele astea de ce a făcut Isus, ce trebuie să facă, ce a propovăduit. Deci nu merg pe momentul crucificării. Numai astea două merg și vinovăție. Vinovăție, autosacrifici, păcat. Deci astea sunt programe bine puse permanent și renoite subliminale, programe mentale renoite subliminal permanent, ca sufletele să nu se trezească. Ce frecvență emite crucea de aur pe corpul sătul al preotului? Nu,
frecvență. E o frecvență, imită lumina, dar de fapt e un mecanism care are mai multe aspecte. În primul rând că e vorba de mesajele subliminale care le activează permanent, electrificării. Al doilea este mecanism și al treilea e readucerea din nou în egregor. Deci cine o vede și nu se mai dezice de ea, când o vede e ca și cum îi aprinde subconștient memoria și reactivarea. Să revină din nou la simboluri și la ritualurile respective și la credință, așa zis credință. Să se relege. Și plus de asta e și o frecvență destul de vibrație joasă care e. Deci ce eu explic acum din ce percep, ce simt eu personal. Provoacă spargerea sufletului. Apasă foarte tare și e durere în piept foarte mare. Asta simt, asta percep și am intrat în vibrația ei. Sparge ca și când provoacă o spargere a sufletului prin energia și vibrația ei. Dar ce se întâmplă cu corpurile subtile ale unui copil nebotezat, dacă deasupra lui este purtată o cruce încărcată cu emanațiile călăului? Preotului sau călăului, că eu văd Păi, și preotul și n-are, cam care e are aceeași energetică, nu? da, aceeași energetică. Numai că preotul e mai nou și folosește ritualurile și menține programele memoriei sufletului. Îi Este activează, afectată aura copilului? da, da, da. Îi se impregnează deja în subconștient și îi se pune simbolul pe câmpul energetic. E ca și cum ar fi e însemnat. Dar programele care le-a avut în alte încarnări Li se activează și știi cum e, reupdatează le mhm, mhm. în timpul prezent. Reînnoite. Da. Și văd că e pus în energetic, e pus pecetea la nivelul capului, deasupra, aici. Și știu. Cuile cu care se străpungea carnea au fost programate în careva ritual special. Ele au fost programate de prima dată energetic și când se bat cu ele, ei nu trebuie să mai facă ceva pe ele, pur și simplu le bate. Sunt programate energetic. Sunt programate la momentul când se confecționează, da? Deja e știut pentru ce o să fie ele. Nu, au fost programate de prima dată și când le pune efectiv, când se ating, nu de când le face. Înainte, acum, mai târziu, se luau și se făceau. Înainte, da, aia erau cuie speciale pentru sacrificiu
le văd că nu sunt rotunde, sunt pătrate. Și sunt subțiri Mhm. și sunt ca și după aceea se măresc. Și în timp ce se bate, se mărește Presiunea gaura, la... Mhm, presiunea și mhm. gaura și mărește durerea. Și da, Aceste cuie erau păstrate după? da, fiindcă crucea și cuele erau aceleași. Înainte, după ce au fost mult mai mulți, deja se confecționau și se luau. Se confecționau în momentul ăla. Când se produceau, că văd că se produceau invaziile, așa zis barbarilor. Mhm, Și se căutau cuie, deci nu erau, văd că nu sunt aici, nu sunt făcute special pentru sacrificiu. Aici e Baraba, cucerește Baraba, cucerește teritorii și sunt făcute pe moment, îmbrăcat în negru și draconian. Da, dar înainte, da, și aveau forma asta. uh, de, de la vârf ascuțit până la un pătrat mai mare, îți făcea o gaură mare, e ca 1 centimetru pe 1 centimetru, mai mare. Și cei care nu mureau de multe ori, dacă se scoteau de pe cruce, rămâneau cu răni foarte mari, adică cu găuri mhm. și nu-și mai reveneau, care erau luați și furați de pe cruce. Da, Forța durerii era conservată în aceste cuie. Rămânea mm. amprenta, nu? Amprenta energetică, da, rămâne în metal, ca informația, dar cel mai tare rămâne în vibrația solului și a câmpului energetic al terei, cel mai tare. La arderea vrăjitoarelor. De ce rugul era adesea construit în formă de cruce? Accelera acest lucru sacrificiul sau amplifica aportul energetic? În primul lucru nu se putea să se miște corpul. Mâinile erau efectiv înțepeniți. Al doilea și, în primul rând, durerea era mult mai mare, deci s-a amplificat totul. Totul se amplifica. Și atunci și energia era mult mai dură și vibrația se mărea și undele. Câtă durere și sacrificiu. Nu se puteau mișca. Și atunci le rămânea doar să urle, să zbiere și să implore și să aibă speranță că se întâmplă ceva, că se duc undeva și e bine, dar prin energia durerii erau captate la capătul focului. Văd că este entitatea asta aici așa zis vrăjitoare, dar tot suflete erau, bine, erau vindecătoare, cu plante, cu foarte multe informații s-a pierdut din femeile astea care știau energia plantelor, vindecătoare, vibrația, informație multă s-a pierdut. Erau ca și demonii ăștia, draconieni, demonii ăia negri, cu ghiare și cu
și o prindeau sufletul când ieșea cu totul, când zbiera și urla de frică. Da. Crucea pe mormânt îi împiedică ea oare pe mort să învie, propunându-i câmpul informațional de pironindu-i, blocându-i corpul de pământ, câmpul Nu, informațional de pământ. nu. Crucea de pe asta blochează ADN-ul ăsta, scânteiuțele astea de lumină care rămân în corpul fizic. ADN-ul care nu s-a dizolvat din corp fizic și rămâne, crucea îi blochează să se formeze portal de lumină către suflet. De aia rămân aspecte. Mhm. Rămân Jos. blocați în Da, cimitire da, mulți. da. La închinăciunea în biserică, omul își frânge energetica, repetând geometria crucii, Deja e frântă. deja e Numai că frântă. repet desfacerea și consum și darea energiei permanent. Adică este, această smerenie este o auto-răstignire Da, ritualică. da. Auto-răstignire permanentă, mâncând dând benevol din energia lui, din vibrația lui, din tot. Din frică, vinovăție și speranță că este bine. De ce Răscrucea este un loc al forțelor necurate, iar încrucișarea, unul sfânt, dacă etimologic și geometric sunt același lucru. Sunt multe imagini. Mai spun o dată întrebarea să le leg. Într-o formă că sunt pe... De ce Răscrucea este un loc al forțelor necurate, iar încrucișarea, unul sfânt, dacă etimologic și geometric sunt aceleași lucruri. Păi răscrucea, în primul rând că sunt. Tot e nivelul sufletului care în momentul când se face cruce se desface și se duce. Eu vorbesc de partea asta și la răscruce tot așa se încrucișează două energii și se formează portal. Tot așa ca un și în răscruci adunate energii se formează, văd că e portal. În drumurile special e format portal. De-aia se numește malefic, oamenii simt. Și aici e ca și tot ca momentul când încrucișezi energetic, tot așa se duce energia și acolo se formează, e format portal. La, la intersecții se produc foarte multe coleziuni, fiindcă în momentul când portalul, cu cât este mai de joasă vibrație, cu atât absorbe mai multă energie negativă. Deci se produc coleziuni, accidente, ciocniri, simți energie vibratorie joasă și portaluri de întuneric. A- Da, da. Atunci când cineva face semnul crucii în aer, ce tăietură lasă în spațiu? Și cine are dreptul să intre în această fisură?
formată energetic? Formează tot portal. Tot portal. Tot portal ca să coboare entitatea. I-a deschis portal. Că prin semnul crucii se efectiv se desface. Știi cum fac fierarii și desfac în cruce și formează ca o gaură. Așa se formează. Și, și coboară entitatea și se duce din jos în sus și de sus în jos. De sus, deci de jos se sparge, se duce energia de la Terra care este adunată și de sus coboară entități. Se desface câmpul protecția Terei, care o are de o anume vibrație și protecția locului. Și prin ritual și prin astea se desface câmpul ăla de protecție, o anumită vibrație. Și prin asta se poate se poate duce către entitate și poate coboră entitățile, că entitățile sunt de o vibrație mult mai joasă și la anumite frecvențe nu pot să coboare într-un anumit mediu. Când un păcătos se roagă în fața crucii și pronunță, Doamne, iartă-mă, cine îi răspunde, ești iertat, continuă să suferi? Este Dumnezeu sau Dumnezeu. conștiința colectivă a călăilor? Să ai una Este și alta. entitatea care este însăși, care este entitatea care este ori în locul respectiv, că este o entitate Mhm, mhm. Pe teritoriu. pe teritoriul respectiv, sau este efectiv entitatea gardian negativă, care fiecare suflet îi se dă când este într-o religie, așa zis, programat. Și fiecare și are câte o entitate. Și ea totdeauna aia îi șoptește la ureche. Sau cel din entitatea locului, cea din față. Îi spune și aude prin sistemul de programe religios care e programat în creier. Care este diferența dintre energetica crucificului catolic și crucea ortodoxă? Și care De din ele, blocare, de blocare și de desfacerea energiei către asta, în prima fază. Și a doua, ai mai vrut să mai zici ceva? cea ortod care din ele sunt mai aproape de simbolul original al călăului? Amândouă, Amândouă. într-o formă sau alta, numai că aici sunt mai mult draconieni, dracodemonii, că aici la, la catolici și aici în partea asta la altă sunt reptilieni și dracoreptilieni. Dar au același principiu. E vorba de cine deține un egregor sau altul și cine deține puterea într-o parte sau alta. Dar e același principiu. Dacă scanezi chakra de la gâtul credinciosului în momentul purtării crucii, atârnă acolo un lacăt sau un ștreang?
E mai mult pe zona, pe blocarea, cel mai greu apasă pe zona unde este Anahata? anahata. Prima dată apasă că aici este zona unde se produce intersecția. Aici se produce intersecția. Și după aceea blochează. E la amândouă, dar cel mai tare e pe zona sufletului întâi, că de aici se sparge. Că în momentul când se face semnul crucii, uh, oamenii nu trec la nivelul gâtului, o trec la nivelul pieptului. Și aici e intersectarea. Mhm, Prima mhm. dată este la nivelul pieptului, de aici se sparge, adică se desface și se duce. Și a doua e ca o blocare ca un program și sistem pe, pe ritual, adică din memorie și din subconștient vine programul și se recită ritual și ca o combinație de energie unde sparge, desface partea energetică și se consumă energie. Și aici se blochează total altceva. Dacă tu ai un alt program și simți că ai vrea să spui altceva, dar de fapt pe gură scoți formulele, formulele ritualului, rugăciunilor respective. Chiar dacă uneori simți să urli sau să pleci sau să trezesc să spun același lucru. Rugăciunea, ritual sau iertare sau... Și după aceea urcă în cel de-al treilea ochi. Este programat vizual, într-o formă sau alta de a vedea. Ceea ce spune fiecare religios. Când omul întinde brațele în lateral, luând forma crucii, corpul său devine o antenă de emisie sau de recepție? Și emisie și recepție. Emite energia lui și aduce energie negativă. Adică se reîmprospătează programul de vinovăție, frică și supunere. Se formează o cicatrice pe fruntea copilului la momentul botezului. Nu sunt închise așa zis fluxurile de energie. Mhm, Deci când se mhm, pune pe tot, că nu numai la nivelul frunții, și la nivelul gâtului, și la nivelul mhm. mai multe, efectiv le blochează. Cele mai importante superioare care au legătură însăși cu formele noastre de conștientizare uh, mai înaltă. Și le închide. Pur și simplu le blochează și le introduce programele lor forțat și l-a impregnat și se schimbă fluxurile ADN-ului, impregnează metabolizarea ADN-ului, se închide anumite vortexuri de ADN, de lumină, cu niște coduri care au niște vibrații foarte înalte și au pulsații foarte frumoase. Văd că astea se închid. E
Hai să-l descifrez capul. Ăsta e capăt de telomer. Momentul când sunt întregi la capătul telomerelor, e ca o pulsație foarte mare. Efectiv, asta e ca și cum închide și o taie. Și s-a închis prin semnul crucii care se fac, ca și cum tăiere. De capăt de telomer, de vibrații. Îi se închide vibrația. Accesul la vibrații mai înalte și foarte înalte, la vibrații originale. Și duce ca îi să toarnă, știi, în loc să curgă nectar, curge apă murdară. O comparație așa mai. Și murdărește totul. Simbolul medical, crucea, este legată vindecarea în spital de energia sacrificală sau de extragerea vampirică a forței vitale de la cei Păi, bolnavi, prin, slăbiți? păi, să simbolul de cruce și entitățile care sunt. Că e și șarpele și sunt și aripile, sunt și e vampirism în toată firea, în toată regula. Pentru suflete. Pentru restul vine să se recalibreze un pic fiind carcase și clone și s-a dus în spital, prin tratamentul care le fac se remontează, pe când sufletele sunt subte de energie, chiar sacrificate. Fiindcă se încearcă să le coboare vibrația și unele nu coboară și le sunt sacrificate. Știi cum e comparație? Mi-a venit imaginea comparativă. Ca și cum sunt duse la stâlpul sacrificiului înainte. Așa mi-a venit imaginea duală, cum îi duce la spital sufletele. Când îi se generează stările de rău și de vibrații, să ducă la spital să-i sacrifice, să-i reprogrameze prin sistem. De ce ați purta crucea înseamnă a îndura insuportabilul? Și cine programează această setare renunțarea, la renunțarea fericirii? La renunțarea mai multor, nu mai a fericirii, a voinței, a integrității, a ceea ce ești tu, a puterii tale, a conștientizării, bucuriei, fericirii, iubirii de sine. Sunt toate. Păi nu se vrea, fiindcă se refac permanent, programele vechi se reînnoiesc prin sistem. Tot timpul se reînnoiesc prin simbol și prin ritual, prin rugăciune. Și nu mai ajung la o conștientizare. Adică dacă ții o pauză mai mare și nu le mai faci, conștiința din Ai interiorul șansa tău de a conștientiza. da, să începe să desfacă. Și așa că dacă le tot faci permanent, nu dai drumul
da conștientizarea din interiorul tău și tu tot dai energie în afară. Și pe programe subliminale, ondulatorii de vibrație foarte joasă și atunci e impregnat tot timpul asta. Tatuajul crucii pe corp funcționează ca un sigiliu al proprietății Da, în primul rând. și Și plus de... a cui proprietate devine acest suflet. Nu, văd foarte puține cei care își fac tatuajele mari de cruce și au ăștia deja nu mai sunt prea mult suflete. Ăștia sunt entitățile în toată regula care sunt că de fapt ei se și expun să, ca o memorie vizuală pentru alții. Și cei care fac sufletele e ca reaprinderea, păstrarea memoriei. Este sigilul entității și în momentul când se uită permanent la cruce, își păstrează permanent programul și e sigilul și al entității, dar asta e ca program. Ca sufletele care își fac un tatuaj își păstrează un program și o memorie care permanentă. Așa e și cu semnul crucii. Și plus de asta e și sigilul entității, da? Cei care își fac astea, tatuajele astea mari, aia deja nu mai sunt. Aici e entitate în toată regula. Da. Cum arăta adevăratul simbol al învățăturii lui Hristos înainte ca sinodul să aprobe crucea? Mai spun o dată că sunt imagini, sunt trei imagini diferite, Cum nu? arăta adevăratul simbol al învățăturii lui Hristos? Păi nu era simbolul, că eu văd o energie, nu era semnul crucii, nu era nimic. Și văd mai multe imagini, văd un, Era pur și simplu o, o lumină? o lumină care merge într-un întuneric și nu are nicio treabă cu care luminează și nu propovăduiește. Văd un, uh, ca un om așa, care e mai multe entitate, că văd în mare față mai multe imagini, deci de Isus. Și că de fapt, hai să le văd că au mai multe fețe în subtil, că e față de, aici e, asta e față de leu în astral, asta e de față de reptilian, asta, de sunt cinci simboluri, adică cinci corpuri care în ezoteric au o altă formă și propovăduiesc și este corpul ăsta de lumină care este total altceva, este un suflet cu o conștiință și cu un portal înalt. Și aici entitățile astea nu au simbolul crucii. Ele aduc, văd prin ceea ce vorbesc și corpul ăsta intră în el și ies din el. Și când e adus, uh, când e adus
corpul lui Iisus pe crucificare, de fapt e simbolul sacrificiilor. Dar ei pe corp le văd în ezoterică, sunt entități într-un corp fizic și n-au simbolul crucii pe ele. Sunt doar legați la entități și cu sistem de programe care generează în suflete programe și crucificarea. Dar de fapt asta e doar un corp, că entitate nu mai e. Și e schimbat corpul care a înviat, a fost luat tehnologic, corpul de acolo. Deci nu poartă simbolul crucii pe ele, sunt entități în corpul fizice. Ei propovăduiesc un anume program să dea iluzie. Entitățile astea spre gregori mari și simbolul sacrificiului, dar nici nu e sacrificat. Nu cum mă uit total altcineva. Este un om. Uh, un om îmi vine și un suflet. Și e ca o memorie care li se aprinde permanent. Și iluzia că prin crucificare, dacă se lasă crucificați, dacă se lasă, își lasă voința unui zeu prin anumite ritualuri și crucificare, viața lor în afară, adică când pleacă din corpul fizic, va fi o fericire, o păcăleală frumoasă. Adică vor ajunge în rai. Dacă Hristos a înviat, crucea a rămas goală, închinându-ne crucii, cu trupul pe el, nu ne închinăm oare în momentul triumfului călăului asupra lui Dumnezeu? Triumful călăului e triumful entității. Da, Pe asta nu asupra lui Dumnezeu. pe așa numitul. Nu asupra triumful entității care este numit însăși Dumnezeu, că este un zeu. La asta, cum văd la stâlpul sacrificiului, Mhm. că e speranța. Și programele că sacrificiu din lumea asta înseamnă fericirea din lumea în partea cealaltă. De ce diavolul din tratatele medievale se teme de cruce? Se teme de propria sa armă sau este un joc pentru a convinge oamenii să poarte pe ei semnul suferinței? În primul rând că fiind un mecanism, e ca o politică. Asta e semnul și simbolul entităților respective. Dacă e o altă entitate, nu are voie. E ca și cum alte entități ați intrat în subsidi și vreți să luați sufletele din egregorul ăsta, din religia asta, din sistemul ăsta,
veți fi, e știi, ca o atenție către entități. Nu intrați că sunteți distruși. Asta e foarte mare. Și e ca un program subliminal al, al dualității la oameni, la sufletele umane, la ființele umane. Adică bine și rău și e asta binelui religia, să traduc într-un fel. Că văd ritualurile religioase și creștine, care este energia binelui, energia o lumii mai bune în afară, energia sacrificiului din prezent pe energia binelui în altă lume. Și e vorba de energia binelui și a răului, un program al dualității. Ce semn ar trebui pus sau desenat în acel loc unde a fost crucea ca să neutralizeze, a restabili fluxul vieții? Niciun simbol. Pur și simplu se merge în interior și se desface tot. Fiecare avem niște steluțe de lumină. Desfacem steluțele de lumină ca să ne întregim, să se refacă, să regenereze prin steluțele astea de lumină, se aprind prin tot corpul și după aia se face ca un corp de lumină în totalitate. Și de aici se aprinde, așa zis, flacăra asta a sufletului. Și după aia încerc să se reîntregească undele din afară și se schimbă culorile, se schimbă vibrația, se modulează. Nu este un simbol să neutralizezi mergerea în interior, conștiința de sine și pur și simplu desfaci toate simbolurile din afară. Mergi în interiorul tău și te desfaci pe tine. Ca ce ești tu, ca suflet, ca spirit, ca și conștiință, ca și matrice originală și ca și coduri originale și matrice originală. Când mă uit acum, văd mâna imensă de lumină. Lumină. Și nu e niciun simbol. Bine. Da, da. Elena, am ajuns la finele sesiunii. Acum, la 3, ne deconectăm de la toți, la toate canalele informaționale la care am fost conectați, ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschidem un flux energetic din sursa primordială care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energetiza la maxim. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii treptat în starea de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 5.
Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Lena, cum te simți? Foarte bine. Foarte bine. A fost cam greoaie. Da, multă durere în zona pieptului, ca un cuțit. Dragi Orice. exploratori, da, dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, al cărui talent și deschidere a făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până în data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la miserii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!